Laleaua neagră, de Alexandre Dumas. Capitolul 28. Cântecul florilor. În timp ce se petreceau întâmplările pe care le-am povestit, nefericitul Van Berl, uitat în celula din fortăreața Löwenstein, îndura din partea lui Grifus toate hărțuirile la care poate fi supus un deținut de către un temnicer hotărât să-i devină călău. Neprimind nicio veste de la Roza și nici de la Iacob, Grifus era încredințat că tot ce îi se întâmpla era urzeala diavolului și că doctorul Cornelius Van Berl era trimisul diavolului pe pământ. Drept urmare, într-o bună dimineață, a treia zi, după ce dispăruseră Iacob și Roza, urcă în camera lui Cornelius, mai furios decât de obicei. Acesta, cu coatele sprijinite de fereastră, ținându-și capul între mâini, cu privirile pierdute în zarea cețoasă pe care murile din Dordrecht o vânturau cu aripile lor, trăgea aer în piept pentru a-și reține lacrimile și a-și păstra filozofica stăpânire de sine. Porumbeii se aflau tot acolo, dar speranța lui se risipise și viitorul îi apărea întunecat. Vai, Roza, supravegheată, nu mai putea să vină. Ar fi putut oare măcar să-i scrie și, dacă i-ar fi scris, oare scrisorile ei ar fi ajuns până la el? Nu. În ajun citise prea multă furie și răutate în ochii bătrânului Grifus pentru ca vigilența lui să slăbească măcar o clipă. Și apoi, în afară de supraveghere, în afară de despărțire, nu era oare ea supusă unor chinuri și mai mari? Această brută, acest netrepnic, acest bețiv nu se va răzbuna a idomataților din teatrul grec? Când rachiul îi se urca la cap, brațul lui, prea bine dres de Cornelius, nu căpăta oare puterea a două brațe și a unui ciomag? Gândul că Roza era poate maltratată îl înnebunea pe Cornelius. Simțea în acele clipe inutilitatea, neputința, nemicnicia sa. Se întreba cât de dreaptă soarta, dacă trimite atâta nenorocire asupra a două ființe nevinovate. Și fără îndoială că în acele momente punea sub semnul întrebării puterea dreptății. Nenorocirea te face neîncrezător. Van Berl se hotărâse să scrie Rozei, dar unde se afla Roza? Avusese de gând să scrie la Haga pentru a preîntâmpina noile furtuni pe care Grifus, printr-un denunț, voia să le abată asupra capului său. Dar cu ce să scrie? Grifus îi luase și creionul și hârtia. De altfel, chiar dacă le-ar fi avut pe amândouă, cu siguranță că nu Grifus ar fi avut grijă să expedieze scrisoarea. De aceea Cornelius își tot sucea și răsucea în minte bietele și retlicuri folosite de deținuți. Se gândea și la o evadare. O asemenea soluție nu-i venise în minte atunci când o vedea pe Roza în fiecare zi, dar cu cât se gândea mai mult, cu atât îi se părea mai cu neputință de realizat. Cornelius făcea parte dintre acele fire alese care au o aversiune pentru tot ce e banal și pierde adesea cele mai bune ocazii oferite de viață, din cauză că n-au apucat-o pe un drum bătătorit, acest bulevard al oamenilor mediocri care îi duce oriunde vor. Cum ar fi oare posibil, își zicea el, să izbutesc să fug din Löwenstein, de unde a evadat odinioară domnul de Grotius? De când cu această evadare nu a fost prevăzut totul, ferestrele nu sunt oare păzite, ușile nu sunt duble sau chiar triple, santinelele nu sunt de 10 de ori mai vigilente? Și apoi, în afară de ferestrele păzite, de porțile duble, de santinelele mai vigilente ca niciodată, n-am eu parte de un spion desăvârșit? Un spion ca Grifus, cu atât mai primeștios cu cât mă privește cu ochii urii. În sfârșit, nu există oare o împrejurare care mă paralizează? Da, lipsa Rozei. După ce voi fi irosit 10 ani din viață ca să-mi construiesc o pilă cu care să tai gratiile, să țes funii pentru a coborî pe fereastră sau să înlipesc aripi de umer pentru a zbura ca de dal. Dar mă aflu acum într-o zodie proastă. Pila mea nu va pili, funia se va rupe, aripile mele se vor topi la soare. Voi muri ca un nenorocit, mă vor culege șchiop, ciung, golog. Voi fi clasat la muzeul din Haga, între vesta cu mâneci scurte pătată de sângea lui Wilhelm Taciturnul și femeia de mare culeasă la Stafsen, iar încercarea mea nu va avea alt rezultat decât să-mi atribuie onoarea de a mă număra printre curiozitățile Olandei. Dar nu. Și acest lucru e de preferat. Într-o bună zi, Grifus va făptui o mărșăvie asupra mea. Mi-am pierdut răbdarea de când am fost lipsit de bucuria de a mă afla în tovărășia Rozei și mai ales de când mi s-au răpit lalelele. Nu e nicio îndoială. Într-o zi sau într-alta, Grifus, fie că mă va lovi dureros în amorul meu propriu sau în dragostea mea,
fie că va atenta la viața mea. De când sunt închis, simt că am căpătat o vigoare ciudată, bătăioasă, de nestăpânit. Mă mănâncă palmele, am chef să trag cuiva o chelfăneală, am o poftă de neînțeles de a izbi cu pumnii. Voi sări la bătrânul ticolos și îl voi sugruma. Rostind în sinea lui aceste ultime cuvinte, se opri o clipă cu buzele crispate, cu privirea fixă. Îl frământă un gând care îi surâdea. Dar, continuă Cornelius, după ce îl voi sugruma pe Grifus, de ce să nu iau cheile? De ce să nu cobor scara de parcă aș fi săvârșit o faptă dintre cele mai drepte? De ce să nu mă duc să o caut pe Roza în camera ei? De ce să nu-i explic ce-am făptuit și să nu sar împreună cu ea pe fereastră în val? Știu, desigur, să înnot destul de bine pentru amândoi. Roza? Doamne, dar Grifus e tatăl ei. Ea nu mă va ierta niciodată, oricâtă dragoste avea pentru mine, că i-am sugrumat tatăl, oricât de brutal, oricât de netrepnic ar fi fost față de mine. Și atunci va fi nevoie de o discuție, de o explicație în timpul căreia poate apărea vreun subșef sau vreun gardian care va fi găsit pe Grifus horcăind încă sau sugrumat de-a binelea și va pune mâna pe mine. Voi revedea atunci Buitenhoful și străfulgerarea sabiei primejdioase, care de data asta nu se va mai opri din drum pentru a se abate peste grumazul meu. Lasă o baltă, dragă Cornelius. Ideea nu e bună. Atunci ce-i de făcut și cum să o găsesc pe Roza? Acestea erau gândurile lui Cornelius la 3 zile după scena nefastă a despărțirii dintre Roza și tatăl ei, exact în momentele când l-am înfățișat cititorului pe Cornelius sprijinit de pervaz. Chiar atunci intră pe ușă Grifus. Ținea în mână un ciomag uriaș, lucirea din ochi îi trăda gândurile netepnice, un zâmbet amenințător îi strâmba buzele, trupul îi se legăna agitat, muțenia lui dezvăluia o stare de spirit rău prevestitoare. Deprins cum am văzut, cu nevoia de a fi răbdător, nevoie pe care rațiunea a împins-o până la convingere, Cornelius îl auzi intrând, ghici că era Grifus, dar nici nu-și întoarse capul. Știa că de data asta Roza nu se afla în spatele lui. Nimic nu e mai neplăcut oamenilor cuprinși de furie decât nepăsarea celor împotriva cărora e îndreptată această furie, căci ei au făcut cheltuieli de energie și acestea trebuie răscumpărate. Capul le e înfierbântat, sângele clocotește în vine. Ar fi zadarnică tot această fierbere, fără satisfacția unei încăierări oarecare. Un ticălus adevărat care și-a dat drumul spiritului rău, năzuiește cel puțin să rănească pe cât se poate mai dureros. De aceea, Grifus, văzându-l pe Cornelius că nu se mișcă deloc, îi atrase atenția printr-un zgomotos. Cornelius fredona cântecul florilor, un cântec trist, dar încântător. Noi suntem fiicele focului tainic, ale focului care se plimbă prin venele pământului. Suntem fiicele aurorei, cea scăldată în rouă. Suntem fiicele văzduhului, suntem fiicele apei, dar mai presus de toate, suntem fiicele cerului. Acest cântec, a cărui melodie potolită și dulce îi accentua tristețea blândă, îl scoase din sărite pe Grifus. Lovi lespedea cu ciomagul strigând. Ei, domnule cântăreț, nu mă auzi?" Cornelius se întoarse. Bună ziua," spuse el, și început din nou să cânte. Oamenii ne întinează și ne ucid din dragoste. Noi suntem legate de pământ printr-un fir. Firul acesta e rădăcina noastră, viața noastră. Dar noi înălțăm cât mai sus brațele noastre spre cer. A, vrăjitor blestemat! Mi se pare că-ți bați joc de mine!" strigă Grifus. Cornelius continuă. Căci cerul e patria noastră, adevărata noastră patrie. Sufletul nostru de acolo vine, acolo se întoarce sufletul nostru. Sufletul nostru, mireasma noastră. Grifus se apropie de Cornelius. Nu vezi că am găsit un mijloc pentru a te obliga să-mi mărturisești crimele tale?" Ești nebun, dragă Grifus?" întrebă Cornelius întorcându-se. Dar, spunând acestea, a văzut fața descompusă, ochii sticlind, gura spumegândă a bătrânului temnicer. Firar să fie," spuse el. După câte se pare, domnul e mai mult decât nebun. Domnul e furios." Grifus învârti în aer ciomagul, dar Van Berl nu se emoționă. Asta, jupâne Grifus," spuse el încrucișând brațele, pare o amenințare." O, da, te ameninți," strigă temnicerul. Cu ce?" Privește mai întâi ce ține în mână." Cred că e un ciomag.
spuse Cornelius calm. Ba, chiar un ciomag gros, dar nu-mi închipui că mă ameninți cu el. A, nu-ți închipui? Și de ce? Pentru că orice temnicer care lovește un deținut se expune la 2 sancțiuni. Prima, articolul 9 al regulamentului din Löfstein. Va fi dat afară orice temnicer, inspector sau gardian care va ridica mâna asupra unui deținut al statului. Mâna, da, răspunse Grifus vânăt de furie. Dar despre ciomag regulamentul nu spune nimic. A doua, continuă Cornelius, a doua pedapsă care nu e înscrisă în regulament, iată-o. Cine scoate sabia, de sabie va pieri. Cine lovește cu ciomagul, de ciomag va fi lovit. Grifus, scos din minți din ce în ce mai tare de tonul calm și grav al lui Cornelius, învârti băta în aer. Dar în momentul când se pregătea să lovească, Van Berl se arunca asupra lui, i-o smulse din mână și și-o puse sub braț. Grifus urlă de furie. Bagă de seamă, bătrâne, spuse Cornelius. Nu te expune că-ți poți pierde slujba. Ah, vrăjitorule, las că te voi atinge eu altfel, n-avea grijă, răcni Grifus. N-ai decât. Observ că mâna mea e goală. Da, observ și chiar cu satisfacție. Știi că în mod obișnuit când urc scara dimineața nu vin cu mâna goală. A, e adevărat. Îmi aduci de obicei cea mai proastă supă sau cea mai jalnică masă din câte îți poți închipui. Dar asta nu e o pedapsă pentru mine. Nu mă hrănesc decât cu pâine, iar pâinea cu cât e mai proastă după gustul tău, Grifus, cu atât mi se pare mie mai bună. Cu atât ți se pare ție mai bună? Da. Și care-i motivul? O, e foarte simplu. Atunci spune-l. Bucuros. Știu că-ți închipui că mă faci să sufăr dacă îmi dai pâine proastă. Adevărul e că nu ți-o dau pentru a-ți face plăcere, tâlharule. Ei bine, eu, care sunt vrăjitor precum știi, transform pâinea ta proastă într-o pâine excelentă și o mănânc cu mai multă plăcere decât dacă ar fi o prăjitură, fiindcă plăcerea e dublă. În primul rând, mănânc după gustul meu și în al doilea rând te scot cu totul din sărite. Grifus urlă mânios. Aha, va să zic că recunoști că ești vrăjitor. Se înțelege că sunt. Nu trâmbițesc față de toată lumea, pentru că asta mă temite pe rug. Dar când suntem numai între noi doi, nu văd nicio piedică. Bine, spuse Grifus, dar dacă un vrăjitor face pâine albă din pâine neagră, nu moare de foame dacă n-are deloc pâine? Cum? Întrebă Grifus. Prin urmare, nu-ți voi mai aduce pâine deloc și după 8 zile mai vedem noi. Cornelius păli. Încep treaba asta chiar de azi, continuă Grifus. Dacă ești un vrăjitor atât de bun, poftim, transformă în pâine mobila din camera ta, iar eu voi pune frumos în buzunar în fiecare zi cei 18 bani pe care îi primesc pentru hrana ta. Dar e un asasinat, strigă Cornelius cuprins de o senzație de groază ușor de înțeles, pe care i-o inspira o astfel de moarte cumplită. Bine, continuă Grifus luându-l peste picior. Bine, dacă ești vrăjitor, vei trăi orice s-ar întâmpla. Cornelius își recăpătă aerul său vesel și, ridicând din umeri, spuse: M-ai văzut doar cum am adus aici porumbeie din Dordrecht. Ei și, friptura de porumbel e foarte bună. Un om care ar mânca în fiecare zi un porumbel n-ar muri de foame. Ce zici? Fără foc, spuse Grifus. Focul? Dar știi că am făcut un legământ cu diavolul. Crezi că diavolul mă va lăsa fără foc când focul e elementul lui? Un om, oricât ar fi el de voinic, n-ar fi în stare să mănânce doar porumbei în fiecare zi. Cei care au pariat că se poate s-au lăsat pe gubași. Ei și, n-are importanță. Când mă voi plictisi de porumbei, îmi voi aduce sus pește din Val și Meza. Grifus căscă ochii îngrozit. Îmi place foarte mult peștele, continuă Cornelius. Tu nu-mi dai niciodată pești. E bine, voi profita de faptul că vrei să mă omori prin înfometare ca să mă înfrupt cu pește. Grifus era gata să leșine de mânie și chiar de frică, dar își reveni. Prea bine, spuse el vărându-și mâna în buzunar, fiindcă mă silești... Și scoase un cuțit pe care îl deschise. Ah, un cuțit! Exclamă Cornelius, pregătindu-se să se apere cu ciomagul.